Pace, fiți binecuvântați! Este extraordinar clipul pe care l-am ascultat de pe canalul Cuvântul lui Dumnezeu România. M-a impresionat faptul că Creatorul nostru și acestui univers s-a smerit așa de mult încât să ia un trup imperfect și limitat ca al nostru și să moară pentru noi. Și El și-a iubit misiunea, ne-a iubit pe noi, chiar dacă drumul crucii a fost foarte greu. El totuși a iubit crucea pentru că ne-a iubit pe noi. Amin. Și acești lucruri ni se cer și nouă. Dacă suntem copiii Lui, vom iubi răstignirea noastră, păcatelor noastre, a dorințelor noastre, a euul nostru. Nu va fi un chin, ci vom iubi și să facem voia Lui, să trăim cureați ca El și să salvăm alți oameni. Așa cum El a salvat, pune pe cruce toate blestemele tale și toate păcatele tale și ia viața nouă cu Hristos. Amin.